Salutare YouTube, eu sunt Jeff de Maior. Numărul meu este Raul. Deci da, aș vrea să... nu știu ce tot are. Trebuie să dau pe short. Așa, plus 16. Mai bine. Am vrut să fac intro acum. Aș vrea să ajungem la piramida de dirt, de pământ. Deja nu vă rețin. Fix am modrat 2 stacuri. Revin. Bun, de ce am revenit? Am strâns 3 stacuri. Nici cred că 3 stacuri nu stă să ajungem acolo. Dar să încercăm. Cum s-au deșapat și astea. Așa. Deci da, vreau să ajung acolo că m-am adus aminte câte ceva și în primul rând am nevoie de mult dirt să fac ferma. Am nevoie și de niște animale. Nu știu cum fac să le spawnez, dar am să încerc. Da, acesta este episodul 3. Minecraft, Let's Play Minecraft Skyblock. Cum s-o zice, acum este 12 dimineața. Doamne, 12. 1 dimineața. 1 fără 18 ani. Mai pe scurt. Oare ajung astea? Nu sunt sigur. Eu sper că da. Da, din câte știu, am făcut o regulă. Până nu iau totul din el, Enderman. Nu trebuie să avea. Până nu iau totul din el, adică asta ce este chestia, să nu iau dirtul. Și vreau să mă țin de regula făcută. Nu că este făcută de mine, dar așa ne mai și distrăm. Deci, dar nu mai știu cum este în interior. Pe bune, deci nu mai știu. Deci la ora asta te să filmezi și zici că sunt nebun. Dar nu cred că ajunge 3 stacuri. Să sperăm că ajunge. Lasă Enderman și mi-e frică. Zombie, schelet. De ce? De ce v-a spawnat? Am o tendință să mă pun pe peaceful. De ce spun normal? Hard, bă. Da, cred că am să mor. N-avem armură bună deloc. Și după cum v-am zis, nu fac armură din iron, că o să avem nevoie de toate resursele astea pentru a face câteva moduri. Deci da, revin fix când ajung acolo, că... Să nu vă țin, că trage și minutele mai urea. Bun, deci am revenit să necesite în chestul ăsta? Da, mai bine nu, că iau că mor. Bă, rău, până ajung acolo din nou. Bun, deci am revenit, văd că aici să spun gâini și asta, o să le omor. Dar nu stau acum... Mor vaca. Stați puțin. Da, deci... M-am pus pe peaceful, n-am avut ce faci. Uai, ce lag am aici. Nu știu de ce, mă. Și am început, am avut 500 FPS-uri, normal, ops, am făcut pauză. Am vrut să apăs F3, dar... Mă... Unde e găina asta, mă? Care face o... Deci m-am pierdut, nu mai știu pune să o iau. Poate aici? Nu? Pe unde mă să o iau, că m-am pierdut de tot. Deci m-am pierdut de tot. Pe aici? Nu, pe aici felătură. O fi pe aici? Da, what the fuck? Deja m-am pus pe peaceful. What the fuck, ce? Ce scurgările astea, nu înțeleg. În fine. Înțeleg, pe aici parcă era ușa. Ce armură am prins.
E! Avem niște mai bună. Dar... O ușă. O ușă. What the fuck? Pe aici? Un chest? O armură de diamant. Chestplate de diamant. Așa. Pus armura. Dați, ne revin imediat. Bun, deci am revenit. Am prins o armură foarte bună. Se vede că e ziua afară. Oare dă mai mult ca armura de diamant asta? Nu știu, dă mai mult? La fel. Deci, asta care nu mai avem ce face cu el, le rugăm. Creative. Cred că unii se speră pentru asta. Dar nu-i bai. Asta e, nu știu, cred că e ăla. Hai că asta sunt bune. Sunt mai bune ca astea. Zburați în creativ. Deja mă amintesc, m-am mai spus să... Nu ar să-mi uit să fac armură, că... Uite, am avut noroc. Pune chest-ul. Hai că luăm și chesturile astea. Coferele astea. Trebuie să omorăm porci ăștia. Ups. Au fugit Cos. Știu că o să-l omor. Bun, deci... Încep eu să strâng pe aici și revin. Bă. Bun, deci am revenit. De aia sertăm pe... Short 16. Urcăm sus. Și cu logul ăsta, că nu înțeleg. În fine. Urcăm sus. Ne ducem apoi, da, șavolul. Hai să mă luăm până se strică așa. Lol. Acum, what the fuck, ce cu logul ăsta? Cred că de la... Asta. Deci am strâns aproape. Hai să mă strângem în către bucăți. Nu strică. 1, 2, 3. Nu strică. Nu știu ce cu lagul ăsta, nu știu. Da, nu știu, alte jocuri, Battlefield, cum ar veni, merge. Când filmez nu merge așa bine, dar merge așa. Dar Minecraft-ul ăsta, nu știu ce are, dar să luăm astea. Da, trebuie Flint and Steel. Neapărat. Dar nu știu, dacă am pus ceva Flint and Steel pe aici, cât să prindem... Nu știu, chiar nu știu. Cărbune, acolo. Aș vrea să ajungem la acestul ăla. Da, puteți rău. Ups. Da, deci aș vrea la acestul ăla, numai că... De fapt, hai să extindem aici. Știți, cât de cât. Și poate cum extindem... Mai întâi facem asta. Deci 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Deci 10 din astea. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Așa. Mi-e frică să nu pic. Deci facem chestia asta. Așa. Mai este 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Da, să fie egale. Așa. Ferma, ops. Ferma asta să arate un pic ciudat. Știu, dar asta e. Zic că o să arate destul de bine. După ce se terminăm cu ele și astea. Nu prea am eu design așa în minte. Deci nu prea să eu cu design-ul, cu chestiile astea, dar să sperăm că o să iasă fain. O să iese. Ce cuvânt ciudat. Nu, de ce? Am picat. Uitați-mi. Pe mapa asta e selectat Keep Inventory. Ce noroc pe noi. Da, uitați-mi. Nu îl mai scot, nu mai are rost să scot, pentru ce? Lăsăm că e mai bine așa, nu mai pierdem niciun item și avem iteme valoroase. Deci, sincer, iteme foarte valoroase. Mai ales astea de diamant.